Bine v-am găsit, dragi prieteni! Azi pregătim pui picata, o rețetă simplă și savuroasă, gata în maxim jumătate de oră. Să începem! Ca de obicei, ingredientele necesare le găsiți detaliate în descrierea videoului. Linkul rețetei de pe blog îl găsiți tot în descriere. Am aici un piept de pui dezosat, fără piele. Bucățile mai subțiri le pun deoparte, iar porțiunile mai groase de carne le feliez pe lungime în câte 2 felii egale. Săresc carnea și o pipăresc pe ambele părți, le acopăr apoi cu o folie alimentară transparentă și le bat cu ciocanul de șnițele cât să le aplatizez, nu ca să fie subțiri, ci ca să fie la aproximativ aceeași grosime. Deci nu recomand să insistați prea tare cu această aplatizare, carnea de pui este oricum foarte fragedă. Dau aceste bucăți de carne prin făină, scuturându-le ușor când le scot pentru a elimina excesul. Am văzut unele rețete în care făina era amestecată cu parmezan. Eu nu am pus, dar voi puteți să o faceți dacă vreți. Într-o cratiță încăpătoare topim 3 linguri de unt, la care adaug și 3 linguri de ulei. Uleiul are rolul de a împiedica untul să atingă temperaturi la care s-ar putea arde. Adăugăm carnea. Grăsimea trebuie să fie încinsă cât să sfârie instant când punem bucățile de carne. Nu punem prea multe bucăți, deoarece vor scade temperatura untului din cratiță. Sotăm fiecare bucată la foc iute, câte 2-3 minute de fiecare parte, după care o scoatem și o punem într-un vas la îndemână. E momentul să recuperăm tot gustul rămas în cratiță. Vom face asta turnând vin în cratița în care am sotat anterior carnea. Apoi cu o lingură de lemn curățăm toate depunerile lipite pe fundul și pereții vasului. Acestea vor da gust sosului. După ce am curățat bine cratița de resturi, fierbem în continuare până când scade lichidul la jumătate, îngroșându-se ușor de la resturile de făină căzute de pe carne. Ei, și acum intervine partea creativă a rețetei, în care te vor ajuta mai puțin cantitățile diverse pe care ți le voi da, cât să nuanțezi în funcție de ce vrei tu să obții în final. Dacă vrei un sos mai consistent și mai lucios, adaugi unt. Dacă vrei un sos mai lejer, renunți la unt și poți pune eventual puțină smântână lichidă sau, în lipsă de altceva, niște apă caldă. Eu am pus și unt și 3 linguri de zeamă de limetă. Cantitatea de zeamă de lămâie trebuie ajustată și în funcție de cât de acid este vinul. Vinul meu era mai dulceag, așa că lămâia a adus o notă numai bună de revigorare a sosului. Dacă gustându-l constatați că vinul vostru e nițeluș acrișor, nu renunțați în niciun caz nici la lămâie, nici la vin, căci ambele componente și-au rolul lor în rețetă, dar te sfătuiesc ca la deglasare să diluezi din vin cu apă în așa fel încât gustul să fie mai puțin pregnant. Na, că m-am luat cu explicațiile și între timp am adăugat și caperele. Acestea sunt caperele, practic sunt niște boboci culeși de la tufele de capere ce se găsesc în zonele mediteraneene. Acești boboci se pun în saramură și sunt folosiți pe post de condiment. Duce o notă echilibrată de picant, acru, sărat, e un condiment foarte folosit în bucătăria italiană, se combină grozav cu lămâia. În cazul în care nu vă plac caperele sau nu le aveți la îndemână, le puteți înlocui cu măsline verzi tăiate cubulețe. Sosul nostru practic este gata, l-am gustat să văd dacă mai este nevoie de sare sau piper. Adaug un sfert de cănuță de apă caldă ca să nu se oprească mâncarea din gătire și pun feliile de pui înapoi în tigaie. Am turnat peste și lichidul scurs din carne.
am mai adăugat încă o bucățică de unt care va da un plus de consistență sosului. Voi îl puteți pune sau nu cum doriți. Se mai fierbe circa 2-3 minute și rețeta noastră este gata de savurat. Între timp am tăiat și o legătură de pătrunjel pe care îl voi presăra peste mâncarea noastră la final. Puiul nostru picata l-am savurat lângă niște piure de cartofi, dar merge grozav și cu niște orez simplu sau alte garnituri la alegere. Sper că găsiți apetisantă această rețetă. Se prepară ușor și are un gust acrișor și foarte revigorant. Te aștept cu impresii după ce vei încerca rețeta. Nu uita să te abonezi dacă nu ai făcut-o deja. O zi minunată îți doresc în continuare. Bye bye!